Babilor! Vă filmez? Nu, ca mătușică. O cruce. Mă mai dă aici. Cred că nici n-a văzut-o. Aici am venit și atunci. Ha! Bă, care e ăla care a luat foc? Ce ai făcut? Hai că să împiedică alelalte. Să te pierde. Ăsta l-a luat foc? Să pierde la zi. Am văzut. Aici. Nu, nu, mai încolo. Uite acolo. Vezi că aici e un fier. Hai, ia-o tu, Emilie, hai. Uite acolo. Uite, ăsta e un fier aici. Hai, ia-o. Gata, am luat eu fierul. Am luat eu fierul. M-a și speriat. Păi dar și ăsta cred că a luat foc. Da, pe și ăla. A, vezi, uite, am aranjat ăla. Mai bine, dacă a luat foc. S-a făcut altă chestie. Uite, că le da, păi n-a fost mai departe. Uite mai aici, vezi? Uite, așa a făcut. A luat, uite, crucea. Da. A, Și la toate alea, așa, pe aici. E o gaură acolo. 22 de ani. unde e de gol? Aha. Cât are, mă? 23? 22 de ani, mă. A, 22 de ani. Ce faci, de? Ce faci? Are apă? Da, uite, are flori acolo. Pune și apa asta acolo. Un flori de Da, să le acolo. Da? Hai să pun apa. Nu, uite, dacă... Da, și pune. Eu pun... Mihaela, mai și venit în rută. Unde ai dat-o tu? Prinde-o! Uite, a făcut bancă. N-a dat mă lumânare? Pe n-are acolo. Te văd și eu. Te speriați? Nu. Mai pancurile. Uite unde acolo. Mai punem un ghibrit în fața la. Ia mână, ia mână. Gata, lasă. A, da. Nu știu ăla. Să facă frică acum, decât la... Păi, știi tu că acolo e morți. La babou. Acolo a fost ăsta. Lumânare și-a dat să nu știu... Te-ai făcut? Ne-am prost. Avari, mă. Eu așa îi numesc pe ăștia, avari. Ce să le permă? Uite-te și tu. Mi-a stat inima lui. Uite-l. Un cap de curcan. Cred că a făcut fermece ceva. Iată cum e. Tot ce e posibil. Păi, cum că, ce căuta capul de curcan acela? Hai mă, mă lași, nu-l mânca. Oh. Bă, cred că în zona asta în spate se practică voodoo.
Azi, mamă. Mă uitam în polul, zic, să văd, de aici în polul e... Uite, mă, asta ai pus acum, de să nu vezi? Penescu, Dumitrescu Penescu. Copianul ăla de cu fotbal. Penescu, e Penescu, nu vezi? Dar sunt ăla, nu vezi? Penescu, e Penescu. Da, Penescu. Ăla care avea pic. Aha, picul pic și picul mare. Facem filme de groază. Nu te zic că nu vezi, mă. Bă, pe YouTube, uite, bă. Și fac așa. Zici în parcul reci. Exact așa pun numele. Vizită în parcul rece. Să apară cu ceva, să duce în deacul și telefon și tot să plecă. Mai ce-ți mai pus? Nu știu că tu ești așa tare așa când filmezi. Dacă fi fost noapte sau ceva. Păi ce crezi că e întuneric, mă uit la ăsta? A luat la fugă. Uite, am lăsat cruce afară, vezi? Patru. Adică sunt 4. 4 sau 5? 5. 5. 4 sunt 5. Uite, mai e una mică, să vede colț. Da. Ăla riscă. 1, 2, 3, 4 sunt. Mai e una. Ia, nu mai, ia-le pe rând, așa. Deci, asta e una, da? Da, Da. Asta e 2, da, 3 și astea 4. da. Și tu nu mai știi să numărați? Bună, drag. Parcul rece. Haideți, luați primitiv. Acum plecăm. Da, acum suntem pe alea aia, sunt de ieșire. După aia lăsăm pe motoșica și cu mama ei și pe aia ne ieșim acasă. Cred că da, că ți-o aduce. Ce cred că cred? De ce? Ți-o aduce, îți dai seama. Păi, eu știu unde e bucanul de soluție. Eu nu i l-am dat odată să spargi mașina. Păi nu l-am mai văzut atunci.